Este un har pentru noi să fim la așa o întâlnire. Blagodat je za nas da budemo na takvom skupu, u takvom skupu. Și mulțumesc pentru încrederea pe care ne-ați acordat-o. I zahvaljujemo za poverenje koje ste nam ukazali. Cunosc pe câțiva frați dintre dumneavoastră. Poznajem nekoliko braće od vas. Dar cu ceilalți probabil că o să avem ocazia să ne mai cunoaștem. Ali sa ostalima verovatno ćemo imati priliku posle da se upoznajemo. Vreau să zic că este un mare har că am putut să participăm la masa Domnului. Velika je blagodat to što smo mogli da učestvujemo u stolu Gospodnjem. Să ne aducem aminte de ce a făcut Domnul Iisus Hristos pentru noi. Da se setimo šta je uradio Gospod Isus za nas. Este un verset în Scriptură care spune așa: dacă n-aș fi venit și nu le-aș fi vorbit, n-ar avea băgat. Postoji jedan stih u Biblii koji kaže: kad ne bi došao i nisi, ne bi rekao, oni ne bi imali greha. Dacă n-aș fi venit, zice Domnul Iisus. Kad ne bi došao. Dar Domnul Iisus Hristos a venit. Ali naš Gospod Isus je došao. Cu peste 2000 de ani în urmă a venit, s-a întrupat. Pre 2000 de godina on je došao, on se utelovio. A locuit printre noi oamenii. I živeo među nama ljudima. Și nu doar că a venit cu 2000 de ani în urmă. I ne samo što je došao pre 2000 godina. Isus Hristos este în mijlocul nostru. Nego Isus Hristos je među nama sada. Cu toții știm lucrul acesta. Svi mi znamo to. Toți îl credem. Da li svi verujemo to? Noi avem o cântare în limba română care spune: prin Duhul Sfânt Iisus e aici. Mi imamo na rumunskom jednu pesmu koja govori: kroz Duha Svetoga Iisus je ovde. Cuvântul lui Dumnezeu spune că acolo unde sunt doi sau trei adunați în numele Lui, El este prezent. Reč Božja nam kaže da tamo gde su dvoje ili troje skupljeni u njegovo ime, On je tu prisutan. Dar nu doar că Domnul Iisus este prezent în mijlocul nostru. Ali ne samo da je On, Gospod Iisus, prisutan među nama. Într-o bună zi Domnul Iisus se va arăta pe norii cerului. Nego jednog dana će se On pokazati na oblacima. Îl așteptați pe Domnul Iisus? Da li čekate, isčekujete Gospoda Isusa? Ne pregătim pe zi, cu zi, fiecare zi? Da li se svakodnevno spremamo za njegov dolazak? Cu siguranță. Sigurno je. El va veni. Da će On doći. Scripturile Vechiului Testament au prevestit că El vine. Pismo u Starom Zavetu je pisalo o tome i objavljivalo da će On doći. Și la vremea hotărâtă a venit. I u određeno vreme On je došao. Scripturile spun că El va veni a doua oară. I pismo nam govori da će On doći drugi put. Și cu siguranță El va veni. I to je sigurno da će On doći. Problema se pune dacă noi îl așteptăm. Problem je da li ga mi čekamo. Dimineața aceasta vreau să vorbesc despre misiunea bisericii. Ovoga jutra bi želeo da govorim o misiji koju ima crkva. Subiectul meu este biserica cu inimă pentru misiune. Tema propovedi je crkva koja ima srce za misiju. Știți, noi sărbătorim, participăm la masa Domnului. Mi učestvujemo u stolu Gospodnjem. Asta pentru că Domnul Iisus a venit. To zato što je Gospod Isus došao. Da, știți că sunt oameni în lumea aceasta care nu știu că Hristos a venit? Ali da li znate da postoje ljudi u ovome svetu koji ne znaju da je Hristos došao? Cu câțiva ani în urmă am călătorit în India. Pre nekoliko godina sam putovao u Indiji. Te duci în India într-un sat și spui: știți, să-L cunoașteți pe Isus? Ideš u Indiji u nekom selu i pitaš: jel poznajete Isusa? Aici m-am născut, aici am crescut, Iisus nu este aici. Kaže, ovde sam se rodio, ovde sam odrastao, Iisusa nisam sreo. Mergeți în satul vecin, posibil să-L găsiți acolo. Idite u susedno selo, možda ćete ga naći tamo. De ce vorbim de misiune astăzi? Zašto pričamo o misiji danas? Pentru că mai sunt oameni care n-au auzit despre venirea lui Iisus Hristos în lume. Iz razloga što postoje ljudi koji još uvek nisu čuli da je Hristos došao na ovoj svet. Dimineața aceasta am vrea să deschidem cuvântul lui Dumnezeu în cartea Faptele Apostolilor. Ovoga jutra bi želeo da otvorimo reč Božiju u Dela apostolska. Știți, misionarilor le place cartea aceasta. Misionari vole ovu knjigu. Este o carte dinamică. To je knjiga koja je puna dinamike. Poate că ar fi trebuit să se denumească Faptele Duhului Sfânt făcute prin apostoli. Možda bi trebala da se ova knjiga zove Dela Duha Svetoga koji je učinio kroz apostole. Haideți să citim din capitolul 13, de la versetul 1 până la versetul
3 inclusiv. Haide da pročitamo od iz 13. poglavlja od 1. do 4. stiha. U crkvi koja beše u Antiohiji bijahu neki proroci i učitelji, to jest Varnava i Simeon, koji se zvaše Nigar, i Lukije Kirinac i Manuil, odgajani s Irodom četvorovlasnikom i Savle. A kad oni služahu Gospodu i pošačahu, reče Duh Sveti, odvojite mi Varnavu i Savla na delo na koje ih pozvah. Tada, postivši i pomolivši se Bogu, metnuše ruke na njih i otpustiše ih. Ovi dakle, poslani od Duha Svetoga, siđuše u Seleukiju i odande otploviše u Kipar. Aici este un moment istoric crucial în istoria bisericii. Ovde e jedna bitna tačka u istoriju u istoriji crkve. Când Dumnezeu lucrează ceva special. Kada Bog radi nešto specijalno. Imaginați-vă că până în momentul acesta în Europa, în Asia Mică era întuneric. Zamislite da do ovoga trenutka u Evropi, u Maloj Aziji je bio mrak. Biserica din Ierusalim era monoculturală. Crkva u Jerusalimu je bila monokulturalna, era samo jedna kultura. Doar din evrei. Bila je formirana samo, članovi su bili isključivo jevreji. Aici avem o biserică multiculturală. Ovde imamo jednu crkvu koja je multikulturalna. Erau oameni din mai multe culturi. Tu su bili ljudi iz više kultura. Și vedem aici o biserică cu inimă pentru misiune, pentru a răspândi Evanghelia. I ovde vidimo jednu crkvu koja ima srce za misiju, za širenje Evanghelia. Pentru asta ne rugăm noi astăzi, bisericile din România, bisericile din Serbia să aibă inimă. Zato se molimo mi danas ovde, da crkve u Srbiji, crkve u Rumuniji, da imaju srce za širenje Evanghelia. S-a pornit persecuția în biserica primară. I progonstvo je počelo u prvoj crkvi. Și credincioșii din Ierusalim au fost răspândiți în multe zone. I vernici iz Ierusalima su bili rastrzani u više delova. A ajuns în Finicia, în Cipru și Antiohia. Dospeli su u Finiciju, Kipru, Antiohiji. Dar ce frumos este că oamenii aceștia oriunde s-au dus au predicat Evanghelia. Ali ono što je lepo je da ovi ljudi gde god su išli, oni su propovedali evanđelje. Šaša apare biserika din Antiohija. I ovako se se rađa crkva u Antiohiji. Da li jeste o biserika vije? Ali to je živa crkva. Jeste o biserika cu pasiune pentru a răspândi evanghelia. To je crkva koja ima žar za širenje evanđelja. O biserika care crește numeric. Jedna crkva koja raste brojčano. Spune aici cuvântul în versetul 24 că numărul ucenicilor se mărea tot mai mult. I ovde u 24. stihu kaže da je broj učenika konstantno rastao. Dar era o biserică care creștea calitativ. I bila, to je bila i crkva koja je rasla u kvalitetu. În biserică spune aici în versetul 1 că erau deja proroci și învățători, Barnaba, Simon, Minice. U prvom stihu kaže da su već bili proroci i Varnava, koji je bio zvani Niger. Dar biserica asta a fost deschisă doar de puțin timp, de 3, 4, 5 ani posibil. I ova crkva je tek bila osnovana pred 3 ili 4 godine najviše. Și deja biserica aceasta avea lideri, i conducători. Već ova crkva je imala vođe. O biserică vie. Živa crkva. Știți, acolo unde este Hristos, acolo este viața. Znate, tamo gde je Hristos, tamo je život. Vă aduceți aminte ce spune Marta? Da li se sećamo šta kaže Marta? Domnul Iisus vine spre Betania și Lazar era mort de 4 zile. Gospod Iisus dolazi prema Betanii i Lazar je već bio mrtav 4 dana. Spune Marta, Doamne, dacă ai fi fost aici. I Marta kaže, Gospode, kad bi ti bio tu. N-ar fi murit fratele meu. On ne bi umro, moj brat. Acolo unde este Hristos este viață. Tamo gde je Hristos, tamo je život. În biserica din Antiohia, biserica din Antiohia era o biserică vie. Crkva u Antiohiji je bila živa crkva. Avea inimă pentru răspândirea Evangheliei. Imala je srce za širenje Evanđelja. O biserică care iubește pe Hristos. Jedna crkva koja voli Isusa Hrista. Iubește voia lui Hristos, planurile lui. Oni će takođe voleti njegovu volju, njegove planove. Voia lui Dumnezeu este ca nici unul să nu piară, ca toți să vină la pocăință. I volja Božie je da nijedan ne pogine, nego da svi dođu pokajanju. N-ar trebui să dorești și eu lucrul acesta? Zar ne bi i ja treba da želim tu istu stvar? Ca fratele meu de trup.
Da, moj telesni brat. Ca mama mea, ca tatăl meu. Mama, tata. Ca colegul meu de școală, de facultate. Ili moj kolega u školi ili na fakultetu. Să cunoască pe Hristos, să primească această viață nouă. Da upoznaju Hrista, da dobiju taj novi život. Nu doar că biserica aceasta era plină de viață. I ne samo da je ova crkva bila puna života. Dar avea o viziune globală. Oni su imali jednu globalnu viziju. Ce înseamnă acest lucru? Šta to znači? În primul rând, biserica cu inimă pentru misiune predică Evanghelia. Kao prvo, crkva koja ima srce za misiju, ona propoveda Evanđelje. Ei postesc. Oni poste. Ei se roagă. Oni se mole. Dar ei propovăduiesc Evanghelia. Ali oni propovedaju Evanghelia. Slujesc Domnului, propovăduiesc Evanghelia. Sluje Gospodu i propovedaju Evanghelia. M-am întrebat de unde această pasiune. I pitao sam se odakle im toliko žara. Ce îi motiva pe ei? Šta je motivisalo njih? Ce spuneți, e ușor să te duci să vestești Evanghelia? Šta mislite, je lako ići propovedati Evanghelia? E ușor în Serbia? Je lako u Srbiji? Nici în România nu este ușor. Nije ni u Rumuniji lako. Eu m-am întors din Peru. Ja sam se vratio iz Peru. Și m-am dus în comunități tribale, în triburi. I bio sam tamo u tamo gde su tribovi. Plemena, da. Am răspândit Evanghelia. I širili smo Evanghelie. La asta suntem chemați. Na to smo pozvani. Dar o biserică cu inimă pentru misiune predică Evanghelia. I jedna crkva koja ima srce za misiju propoveda Evanđelje. Ce-l motiva pe apostolul Pavel să predice Evanghelia? Šta je ono što je apostola Pavla motivisalo za da propoveda Evanđelje? În primul rând, Pavel știa că oamenii care nu au auzit niciodată Evanghelia sunt pierduți. Kao prvo, Pavle je znao da ljudi koji nisu ni jednom čuli Evanđelje su ljudi koji će biti izgubljeni, koji su izgubljeni. John Piper spune, pentru a fi mântuit trebuie să auzi Evanghelia. John Piper govori i kaže da bi bio spašen trebaš da čuješ Evanđelje. Je un adevăr greu de acceptat. To je istina koja je teško da se prihvati. Dar foarte clar articulată în scriptură. Ali jako potkrepljena u pismu. Biblia spune că și toți s-au păcătuit și sunt lipsiți de slava lui Dumnezeu. Biblia nam kaže da su svi sagrešili i lišeni su slave Božije. Biblia spune că plata păcatului este moartea. Biblia nam kaže da je plata za greh smrt. Dar darul fără plata lui Dumnezeu este viața veșnică în Isus Hristos. Ali besplatan dar od Boga je život večni u Isusu Hristu. Omul nu are nicio șansă de mântuire fără să audă Evanghelia Domnului Isus. Čovjek nema ni jednu šansu spasenja ako ne čuje o Isusu Hristu. E adevărat că Dumnezeu se descoperă oamenilor în natură. Istina je da se Bog objavljuje ljudima u prirodi. Dar noi credem că pentru a fi mântuiți au nevoie de Evanghelia Domnului Isus Hristos. Ali mi verujemo da kako bi bili spašeni ljudima je potrebno Evanđelje Isusa Hrista. Roman 10:17 spune credința vine în urma auzirii. Rimljanima 10:17 govori da vera dolazi iz propovedanja. Iar auzirea vine prin cuvântul lui Hristos. A propovedanje reči Hristove. Oamenii au nevoie să audă cuvântul lui Hristos. Ljudima je potrebno da čuju reči Isusa Hrista. Tot în capitolul 10 apostolul Pavel zice și cum vor crede în acela despre care n-au auzit. I isto u tom poglavlju, 10. poglavlju apostol Pavle kaže kako da veruju onoga o kome nisu ništa čuli. Și cum vor auzi despre el fără propovăduitor? I kako da čuju o njemu bez propovednika? De aceea noi ne rugăm ca Domnul să scoată propovăduitori, lucrători. Zato se mi molimo da Gospod spremi propovednike. Zice Domnul Iisus Hristos, sluge. Rugați dar pe Domnul secerișului să scoată lucrători la secerișul său. U reči Božje kaže, molite dakle gospodara od žetve da nađe radnike. Care-i partea noastră? Koji je naš deo? Vă rog să răspundeți. Odgovorite. Să ne rugăm. Da molimo. Domnul spune rugați dar pe Domnul secerișului. Gospod kaže molite dakle gospodara od žetve. Care-i partea Domnului? Šta je gospodnji deo? Să scoate lucrători. Da nađe radnike. Și spune tot apostolul Pavel și cum vor propovedi dacă nu sunt trimiși? I isto apostol Pavle kaže kako će propovedati ako nisu poslati. Noi ne rugăm în România pentru biserici care să-și asume trimiterea.
Mi se molimo u Rumuniji za crkve koje će preuzeti na sebe ovo slanje. La ora actuală, din rândul bisericilor creștine după Evanghelie, sunt 20 de familii de misionari. U ovom trenutku iz crkve braće u Hristove braće u Rumuniji preko 20 preko 20 porodica je u misiji. Care lucrează în India, koji rade u Indiji, Peru, Niger, Mongolia, Myanmar, mai multe. Više takvih mesta. Dar bisericile trebuie să își asume trimiterea. Ali crkve trebaju da preuzmu odgovornost tog slanja. Oamenii aceștia predicau Evanghelia. Ovi ljudi su propovedali Evanghelie. Și asta mă rog să se întâmple, bisericile din Serbia să-și asume propovăduirea Evanghelie. I ovo se molim da se desi ovde u Srbiji, da crkve preuzimaju ili preuzmu tu odgovornost propovedanja i širenja Evanghelie. Nu erau predicare de la Amvon. To nije bilo propovedanje sa propovedonice. Nu, oriunde erau răspândiți ei. Nego gde god su oni bili, u bilo kom mestu, ei împărtășeau unul la unul Evanghelia. Oni su delili Evanghelie jedan na jedan. Știți, bunicii mei, părinții mei, znate, moji baka i deka i roditelji, se duceau cu căruța la moară. Su išli sa kočijama u mlin. Și pe drum împărtășeau Evanghelia. I na putu su delili Evanghelie. Se duceau la piață. Išli na piaci. Și pe jos când mergeau împărtășeau Evanghelia. I dok su išli peške delili širili Evanghelia. Oamenii aceștia oriunde au fost răspândiți din pricina persecuției împărtășeau Evanghelia. I ovi ljudi koji su bili raštrkani zbog progonstva, oni su propovedali Evanghelia. În al doilea rând, Apostolul Pavel știa că harul lui Dumnezeu este suficient de puternic. Apostol Pavel je znao da je blagodat Božja dovoljno jaka, silna, ca să-i mântuiască pe toți. Da spasi sve. Prețul răscumpărării noastre a fost plătit. Cena našeg otkupljenja je bila plaćena, je plaćena. Masa Domnului ne-am adus aminte că Domnul Isus Hristos a plătit pentru răscumpărarea noastră. I kad smo imali već sto gospodnji, smo se setili da je Gospod Isus platio za naše spasenje. Nu cu aur, nu cu argint am fost răscumpărați. Nije platio sa zlatom ili sa srebrom. Dar cu sângele lui scump. Nego sa njegovom cenjenom krvlju. Un om într-o piață vindea cruciulițe. Jedan čovek na pijaci je prodavao krstiće. Și striga cruciulițe jeftine. I prodavao i vikao je kroz pijacu jeftine krstiće. Cumpărați cruci ieftine. Cupite ieftine crstice. Crucea Domnului Isus n-a fost ieftină. Crst našeg Gospoda Isusa Hrista nije bio ieftin. Hristos și-a vărsat sângele lui scump pentru iertarea noastră. Hristos je prolio svoju dragocenu krv za naše oproštenje. Am auzit cândva o ilustrație despre o fetiță de 12 ani. Čuo sam jednom jednu ilustraciju o jednoj devojčici od 12 godina. După război au fost puse mine. Posle rata su bile postavljeno mine. Și scria teren minat, pericol. I pisalo je minsko polje pažnja. Și la școală doamna profesoară i-a zis copiilor: aveți grijă, nu intrați pe teren minat. I u školi učiteljica je rekla deci: čuvajte se, nemojte ulaziti u minsko polje. Dacă alergați pe câmp și simțiți sub picior ceva tare, s-ar putea să fie o mină. Ako trčite negde napolje i osetite nešto tvrdo ispod stopala, verovatno ili postoji mogućnost da je to mina. Și fetița aceea a alergat pe câmp. I ova devojčica je trčala, jucându-se. Trčala dok se igrala. Și a călcat pe ceva tare. I stala je na nešto tvrdo. Și și-a dat seama că este o mină. I shvatila je da je to mina. Și a început să strige: ajutor, ajutor. I počela da viče: upomoć, upomoć. Nimeni nu s-a apropiat. Niko se nije približio. Și pentru că era soare puternic, sub arșița soarelui, și-a pierdut cunoștință. I pošto je sunce pržilo jako, ona je izgubila svest zbog toplote, zbog vrućine. Și-a murit. I umrla je. Pentru noi, za nas, în locul nostru, umesto nas, a murit Hristos. Je umro Hrist. Crucea Domnului Isus nu este ieftin. Crst našeg Gospoda Isusa Hrista nije jeftin. Harul lui Dumnezeu este suficient de puternic să mântuiască. Blagodat Isusa Hrista je dovoljno silna ili jaka da spasi. Dar vestea bună este veste bună dacă ajunge la timp la oameni.
Ali dobra vest je dobra vest ako stigne na vreme kod ljudi. De aceea Domnul Iisus spune ucenicilor săi, duceți-vă. Zato Gospod Iisus kaže svojim učenicima, idite. Faceți ucenici din toate neamurile. Činite učenike od svih naroda. Așteptați revenirea Domnului Iisus? Da li čekate povratak Iisusa Hrista? Zice apostolul Petru. Apostol Petar kaže, și grăbind revenirea Domnului Iisus. Dok čekamo i požurujemo dolazak Iisusa Hrista. Numărul neamurilor, celor mântuiți dintre neamuri va fi complet. Hristos va reveni pe norii cerului. I kad broj spašenih će se upotpuniti, Hristos će doći na oblacima. Și apoi, în al treilea rând, Pavel și biserica primară știa că slava lui Dumnezeu este în joc. I ca o treća stvar, apostol Pavle je znao da je Božja slava u pitanju, da se tiče slave Božije. Spune în Apocalipsa, capitolul 5. U otkrivenju, u petom poglavlju, kaže, versetul 12, vrednik este mielul care a fost junghiat. Da je dostojno jagnje koje je bilo zaklano. Să primească puterea. Da primi silu. Bogăția. Bogatstvo. Înțelepciunea. Mudrost. Tăria. Jačinu. Cinstea. Čast. Slava. Slavu. Și lauda. I hvalu. Pentru că el cu sângele lui scump. Jer je on sa njegovom dragocenom krvlju. A răscumpărat oameni din orice semenție. Otkupio ljude iz svakog plemena. De orice limbă. Iz svakog jezika. De orice norod. Iz svakog naroda. Din orice națiune. Din orice svake naționalnosti. I svakog plemena. Știați că mai sunt 6.000 de grupuri etnice în lume care nu au șansa să audă Evanghelia? Da li ste znali da postoje još 6.000 etničkih grupa koji nemaju prilike da čuju Evanđelje? Oameni aceștia au nevoie să audă Evanghelia. Ovim ljudima je potrebno da čuju Evanđelje. Cine să ducă Evanghelia la oameni aceștia? Ko da odnese, ko da prenese Evanđelje tim ljudima? Am ajuns în Peru, în tribul Așaninga. Stigli smo u Peru, u plemenu Așaninga. Aici sunt credincioși, sunt adunări. Tu ima crkava. Am călătorit 4 ore pe râu ca să ajungem la o comunitate în Cembo. I putovali smo 4 sata na reci da stignemo u jednom plemenu Cembo. Știți să împărtășim aceeași credință cu frații aceștia? Mi delimo istu veru sa tom braćom. Da, dacă mai duceți încă 2 ore pe râu mai departe, ali ako idete još 2 sata dalje, na toj istoj reci. Întâlniți triburi care niciodată în viața lor n-au auzit Evanghelia. Susrećete plemena koji nikada u svom životu nisu čuli Evanđelje. Frații mei, braćo i sestre, 97% din populația globului a auzit de Coca-Cola. 97% stanovništva na ovoj zemlji je čula za Coca-Colu. Au trecut 2000 de ani. Prošlo je 2000 godine. Și 6.000 de grupuri etnice din lumea asta n-au auzit despre Iisus Hristos. I 6.000 grupația ljudi nije čulo o Iisusu Hristu. 2 miliarde din populația globului n-au auzit despre Iisus Hristos. N-are șansa să audă Evanghelia. 2 miliarde ljudi na zemaljskoj kugli nema prilike da čuje Evanghelia. Cine se reducă Evanghelia? Ko da im prenese Evanghelia? Centrul creștinismului nu este vestul. Centar hrišćanstva nije zapad. Centrul creștinismului este crucea Domnului Iisus. Centar hrišćanstva je krst Gospoda Iisusa. Acesta este mesajul nostru, suferințele Domnului Iisus. To je naša poruka, Hristovo stradanje. Žrtva Domnului Iisus, sângele Domnului Iisus. Žrtva Iisusa Hrista i krv Iisusa Hrista. Are putere să ne curățească de orice păcat. I one imaju silu da nas očiste od svakog greha. Da, Hristos răscumpără oameni din orice trib, din orice neam, de orice limbă. Da, Hristos odkupljuje ljudi iz svakog plemena, iz svakog naroda, iz svakog jezika. Dar oamenii aceștia trebuie să audă mesajul Evangheliei. Ali ovi ljudi treba da čuju poruku Evangelia. În al doilea rând. U drugom redu. În primul rând a fost o biserică cu inimă pentru misiune, propovăduiește Evanghelia. U prvom redu je bilo crkva koje ima srce za misiju, propoveda Evanđelje. În al doilea rând, biserica cu inimă pentru misiune, crkva koja ima srce za misiju, este gata să se extindă dincolo de lucrarea locală. Je spremna da se širi iza lokalne službe. Lokalne službe este importante. Lokalna služba je bitna. Lucrarea cu copii. Rad sa decom. Slujirea prin cântare. Služba kroz pevanje. Studiul biblic.
Proučavanje Biblije. Slujirile care au loc în biserică sunt importante. Slujbe koje se dešavaju u crkvi su jako bitne. Da să nu uităm. Ali nemojmo zaboraviti. Că misiunea globală este parte a planului lui Dumnezeu. Da je globalna misija isto deo Božijeg plana. Și nu uitați că biserica este mijlocul prin care Dumnezeu lucrează. I nemojte zaboraviti da je crkva sredstvo kroz koje Bog radi. Eu reprezint o biserică în dimineața aceasta. Ja predstavljam jednu crkvu ovoga jutra. Sunt presbiter în biserica Providența, creștină pe Evanghelie. Ja sam starešina u crkvi Providencije. Da coordonez o agenție de misiune. I vodim jednu misijsku agenciju. Cine credeți că e chemat să trimită misionari? Ko mislite da je pozvan da šalje misionare? Agenția sau biserica locală? Ta agencija ili lokalna crkva? Biserica. Locală cerkva. Biserica locală este chemată să trimită misionari. Locală cerkva e pozvana da pošalje misionare. Noi ajutăm biserica locală în procesul de trimitere. Mi pomažemo lokalnoj crkvi u ovom procesu slanja. Pe când se rugau și posteau și slujeau Domnului, dok su se molili i postili i služili Gospodu, Duhul lui Dumnezeu a zis bisericii din Antiohia. Duh Božji je rekao crkvi u Antiohiji. Puneți-mi deoparte pe Pavel, odvojite pe Varnava. Pavla i Varnavu. Și biserica recunoaște chemarea lui Dumnezeu. I crkva prepoznaje Božji poziv. Și ce au făcut după aceea? I šta su uradili posle toga? Când au înțeles că Dumnezeu îi cheamă pe aceștia doi pentru lucrarea aceasta. Kada su razumeli da Bog poziva ovo dvojicu u ovoj službi. S-au rugat pentru ei. Molili su se za njih. Și-au pus mâinile peste ei. Rukopoložili su ih. Și i-au trimis în lucrarea la care i-a chemat Dumnezeu. I poslali su ih u službi u kojoj je Bog ih je Bog pozvao. Zice Domnul Iisus Hristos, casa mea se va chema o casă de rugăciune pentru toate neamurile. Gospod Iisus kaže, dom moj će se zvati dom molitve svih naroda. Știți, în București se construiește Catedrala Mântuirii Neamului. U Bucureștiu se zide sada Catedrala Spasenja naroda. Dumnezeu iubește pe români. Bog voli rumune. Dumnezeu iubește pe sârbi. Bog voli srbe. Croați. Hrvate. Slovaci. Slovaci. Dar nu doar pe noi ne iubește Dumnezeu. Ali on ne voli samo nas. Fiindcă atât de mult a iubit Dumnezeu. Jer je toliko Bog zavoleo. Lumea. Svet. Și Dumnezeu voiește ca nici unul să nu piară. I Božja volja je da nijedan ne pogine. Ci toți să vină la pocăință. Nego svi da dođu u pokajanju. De aceea noi nu construim Catedrala Mântuirii Neamului? De aceea? De aceea. Zato mi ne zidamo Catedrala Spasenja naroda. Biserica este chemată să fie o casă de rugăciune pentru toate neamurile, scuzați. Crkva je pozvana da bude dom molitve svih naroda. Ce înseamnă că ei și-au pus mâinile peste Pavel și peste Varnava? Šta to znači da su oni stavili svoje ruke na Pavle i Varnavu? Este un semn clar că noi suntem cu ei. To je jasan dokaz da smo mi sa njima. Este o asumare a lucrării, a responsabilității. To je preuzimanje odgovornosti na neki način. Ei asumă rolul de trimițător. Oni uzimaju položaj onih koji šalju. Și ei își asumă lucrarea de susținere în rugăciune. I oni uzimaju na sebe slujbu da ih podržavaju u molitvi. Biserica din Antiohia se roagă pentru misionarii ei. Crkva u Antiohiji se molila za svoje misionare. Biserica din Antiohia susține financiar misionarii ei. Crkva u Antiohiji podržava finansijski svoje misionare. Și poate mă întrebați unde scrie acest lucru. I možda ćete me pitati gde to piše. Vă aduceți aminte când în Iudeia a fost o foamete mare? Da li se sećate kad je u Iudeji bila velika glad? Ce a făcut biserica din Antiohia? Šta je crkva u Antiohiji radila? A strâns bani. Skupili su pare. Și apoi prin Pavel și prin Barnava i-au trimis în Iudeia, acolo la oamenii flămânzi, oamenii care sunt... Kroz Pavla i Varnavu su poslali te darove u Iudeii. Ce credeți când au plecat Pavel și Barnaba în lucrarea de misiune? N-a susținut biserica din Antiohia? Šta mislite când su Pavel și Barnaba otišli u misiju? Zar crkva Antiohiji ih nije podržavala? Știți, bisericile din România asta învățăm acum.
crkve u Rumuniji to učimo sada. Să ne asumăm responsabilitatea de trimitere. Da preuzmemo odgovornost poslaoca. Din anii 2000 au început să plece primele familii de misionari. Već 2000-te godine, u 2000 godini 2000 su počele prve porodice da odlaze u misionari. Adunările și frații erau nesiguri. I na početku crkve i braće su bili malo nesigurni. Ka noi știam că frații americani susțin misiunile. Jer smo mi znali da braća iz Amerike podržavaju misije. Dumnezeu a zis, dacă e să mă folosesc de oamenii voștri, voi sunteți chemați să susțineți financiar. Ako hoću da koristim vaše ljude, vi ste odgovorni da ih podržite finansijski. Așa că naši ljude su susținuți de bisericile noastre. Tako da naši ljudi su podržavani od naše crkve. Biserica din Antiohia susține în rugăciune, susține financiar. Crkva u Antiohiji podržava u molitvi, finansijski. Și moral. I moral. Când apare o problemă. Kada se pojavi problem. Despre tăierea împrejur. O obrezanju. Frații hotărăsc ca Pavel și Barnaba să meargă la Ierusalim, acolo să stea de vorbă cu apostolii. Braća su odlučila da Pavle i Varnava idu u Jerusalim da porazgovaraju sa braćom. Dar biserica din Antiohia nu-i trimite singuri. Ali crkva u Antiohiji ih ne šalje same. Alți frați din Antiohia se duc împreună cu ei. Nego i druge braće iz Antiohije idu zajedno sa njima. Susținere morală. To je podržavanje, moralna podrška. Oamenii care sunt acolo în linia întâi. Ljudi koji su u prvim redovima. Câmpul de bătălie. Na bojnom polju. Au nevoie de susținerea bisericii locale. Imaju potrebu da imaju podršku od strane lokalne crkve. Trebuie să învățăm cum să-i susținem moral, spiritual. Treba da naučimo kako da ih podržavamo moralno i duhovno. E atât de important acest lucru. I to je toliko bitno. Știți, eu pun deseori întrebarea aceasta. De ce a murit Urie? I ja često postavljam pitanje, zašto je Urio umro? Vă aduceți aminte din Vechiul Testament, cine era Urie? Da li se sećate iz Starog Zaveta, ko je bio Urie? Era un om viteaz. To je bio jak, vojnik jak. Dar de ce a murit? I zašto je umro? David scrie o scrisoare ca Urie să fie pus în locul cel mai greu al luptei. David je napisao pismo da Urie bude postavljen u najtežem mestu u tom ratu. Dar el era un viteaz. On je bio jak i hrabar. Dar știți, în scrisoare spunea, iar voi ceilalți să vă dați deoparte. I u pismu je bilo napisano, a svi vi ostali sklanjajte se. Lăsați-l singur. Ostavite ga samog. Și Urie a fost răpus în bătălie. I Urie je bio ubijen u ratu. Frații mei, lucrarea de misiune este un război spiritual. Braćo i sestre, misijski rad je duhovan rad. De aceea Biblia ne învață să îi sprijinim pe cei care sunt în linia întâi. Zato nam Biblia uči da podržavamo one koji su u prvim redovima. Și în al patrulea rând. I u četvrtom redu. Biserica locală cu viziune, cu inimă pentru misiune. Lokalna crkva koja ima misiju, koja ima srce za misiju. Acționează prin puterea Duhului Sfânt. Deluje kroz silu Duha Svetog. Zice Domnul Iisus Hristos, rămâneți în Ierusalim. Naš Gospod Iisus je rekao, ostanite u Ierusalimu. Până veți primi o putere de sus. Dok ne primite silu sa visine. Atunci îmi veți fi martori. Onda ćete mi biti svedoci. A Ierusalim. U Ierusalimu. Toată Iudeia. U celoj Iudeii. Samaria și până la marginile pământului. I do kraja zemlje. Când citim în capitolul 13. Kada čitam u 13. poglavlju. Versetul 4, Barnaba și Saul trimiși de Duhul Sfânt s-au coborât la Seleucia. Barnaba și Paul, vođeni Duhom Svetim, su sišli u Seleukiju. Apoi au plecat cu corabia la Cipru. Onda su otišli čamcem u Kipar. Salamina, vestesc Evanghelia, cuvântul Domnului. Salamini i propovedeju Evanghelie, reč Božiu. Apoi străba toată insula Pafos. I prolaze kroz celo ostrvo Pafos. Și dau de un vrăjitor, proroc mincinos. I susretnu se sa jednim čarobnjakom. Un judeu cu numele Bar Isus. Koji se zove Bar Isus. Știți, când vrei să propovedești Evanghelia. Kada želiš da propovedaš Evanghelie. Tot iadul se va opune lucrării acesteia. Ceo pakao će
se suprotstaviti ovoj službi. Apostolul Pavel vrea să -i vestească Evanghelia lui Sergius Paulus. Paulus. 7. Versetul 7. Cine vrea? Pavel. Nu, da. Pavel vrea să -i vestească Evanghelia. Pavle želi da propoveda Evanghelie da. Srđem namestnikom Srđem Paulus. Sergem Pavel. Un om înțelept. Jedan mudar čovek. Un dregător. Jedan vođa. El vrea să asculte Evanghelia. On želi da sluša Evanghelie. Da, aici un vrăjitor. Ali ovde jedan čarobnjak. Și uitați-vă ce nume avea. Bar Isus. Koji se zvao Bar Isus. El se împotrivește. On je protiv. Zice apostolul Pavel că noi n-avem de luptat împotriva cărnii și a sângelui. I apostol Pavle da kaže da mi se ne borimo protiv krvi i mesa. Ci împotriva căpeteniilor. Nego protiv vladarstva. Împotriva domniilor. Protiv vladarstva tame. Stăpânitorilor întunericului acestui veac. Vladarima tame ovoga veka. Împotriva duhurilor. Protiv duhove zla. Pavel vrea să predice Evanghelia și aici vine opoziția. Pavel želi da propoveda Evanghelie și opoziția se javlja. Elima, în limba arabă, alama înseamnă putere, puternic. Na evreisk, na arabskom znači silan, jak. Pavel vrea să predice Evanghelia și aceste puteri demonice vin împotrivă. Pavel želi da propoveda Evanghelie, ali ove sile tame se suprotstavljaju. Frații mei, suntem într-un război spiritual. Braćo moja, mi smo u duhovnom ratu. Simțim lucrul acesta, cei care suntem angrenați în lucrarea de misiune, desori simțim la nivelul duhului. I mi koji smo uključeni u ovoj službi misije, vrlo često osjećamo ovaj teren. În fiecare an organizăm mai multe grupuri care se duc pe termen scurt în misiune. I svake godine organizujemo grupe koje putuju na kratko vreme u misiju. Călătorim în India, în Peru, în Mongolia. Putujemo u Indiji, Peru, Mongoliji. Vreau să vă spun o experiență. Ne-am dus în India. I želim da ispričam jedno iskustvo. Otišli smo u Indiji. Milioane și milioane de zei, Dumnezei la care se închină indieni. Milioane i milioane bogova kojima se indijici klanjaju. Se închină la tot ce vreți dumneavoastră. Klanjaju se svemu i svačemu. La šarpe, la pjatre, la tot ce vreți. Klanjaju se zmiji, kamenu, šta god vam padne na pamet. Am intrat în curțile oamenilor și întreb ce e acolo. Ušli smo u dvorišta ljudi i pitali smo šta je tamo. Și un copăcel așa mic. Je to je tako malo drvence. Și văd apă și mâncare acolo. I vidim tamo vode, hrane. Și întreb ce e acolo, ce e asta? I pitam šta je to? Deci Dumnezeu. To je Bog. Eu mă închin la El. Ja se klanjam njemu. Tot este Dumnezeu. Kod njih je sve Bog. Și vreau să vă spun la nivelul duhului am simțit tensiune. I želim da kažem da u duhovnom području sam osjećao teren. Opresiune. Osjećao sam pritisak. Unul din tineri care era în echipă mărturisea gândurile care au trecut prin minte. Jedan od mladih koji je bio u ekipi je podelio sa nama misli koje su mu prolazile kroz glavu. Un tânăr sănătos în credință. Jedan mlad i zdrav čovjek u veri. Împreună cu frații de acolo din India, din Siliguri, Jalpaiguri. Zajedno sa braćom iz Jalp. Stăteam la masa Domnului. Jalpaiguri. Bili smo oko stola gospodnjeg. Și unul din tineri a simțit că este necurat în inima lui. Jedan od mladih je osjećao da je nečist u svom srcu. N-a putut să participe la masa Domnului. I nije mogao da učestvuje u domu gospodnjem. Izašao je napolje. Și el mărturisea, frate Valentin, niciodată nu mi-au trecut astfel de gânduri prin cap. I on je rekao, brate Valentin, nikada mi nisu ovakve misli prolazile kroz glavu. Au venit gânduri de sinucidere. Došle su mi misli samoubistva. Să mă duc să mă arunc sub roțile mașinii. Da odem i da se bacim pod točkove kola. Eu l-am întrebat, da ai depresie, ai probleme? Ja pitao sam ga, jesi depresivan, jel imaš problem? Zice, niciodată n-am avut problem. Nisam nikada imao problem. Dar de unde gândurile astea? Al odakle ovakve misli? Nu vă pot povesti, sunt multe trăiri aici în Peru. Ne mogu da pričam koliko ima takvih
doživljaja. Urma să ne ducem într-o comunitate tribală. Još jednom smo, dok smo bili u Peru, trebali da idemo u nekom plemenu. Împreună cu Abner. Zajedno sa Abnerom. Un frate care a fost traficant de droguri. Jedan brat koji je bio, koji je dilovao drogu. Care tălhărea în Lima. Koji je pljačkao po Limi. Umbla cu pistolul în buzunar. I hodao je sa pištoljem u džep. Și într-o bună zi acest tânăr a tălhărit un bătrân. I jednog dana ovaj mladić je pljačkao jednog starog čovjeka. Bătrânul avea un sac. Taj stari čovjek je imao jednu vreću, jedan džak. Și l-a zis acolo probabil care tot averea lui. I ovaj je mislio tamo sigurno ima celo njegovo imanje. Și a smuls sacul și a fugit. I uzeo mu je taj džak tu vreću i pobegao je. Dar când a deschis sacul, ce credeți că a găsit în sac? Ali kad je otvorio tu vreću, šta mislite da je našao u vreću? O Biblie. Našao je Bibliju. A început să citească, i-a fost frică să o arunce. I bojao se da je baci i počeo da čita. Și a început să citească Biblia. I počeo da čita Bibliju. Și apoi sora lui a invitat la o evangelizare. I onda je njegova sestra ga je pozvala na evangelizaciju. Și Abner s-a întors la Dumnezeu. I Abner se obratio Bogu. Și Abner a zis așa, hai să vedeți pe mama mea. I Abner je rekao, hajde da vidite moju mamu. Și ne-am dus în trib. I otišli smo u tom plemenu. Și el a zis, mama mea era vrăjitoare înainte, mama mea era vraci înainte. I on je rekao, moja mama je bila vrač, ranije, vračara. Vrači de obicei în triburi au mare putere. Vračari u tim plemenima imaju veliku silu. Poți să dea și pe cineva la moarte. I mogu da nekoga ubiju. Ce credeți, cum ne-am simțit noi? Šta mislite, kako smo se mi osjećali? Aveam emoții puternice în inimă. Imali smo jake emoție. Și ne-am dus acolo în trib. I otišli smo u tom plemenu. Și vreau să vă zic, există trăire la nivelul Duhului, simțim o presiune, o tensiune, opoziția celui rău. I želim da kažem da smo na nivou Duha osjećali pritisak od strane neprijatelja. De aceea în lucrarea aceasta este nevoie de călăuzirea Duhului Sfânt. Zato u ovoj službi je potrebno da budemo vođeni Duhom Svetim. De aceea în lucrarea aceasta e nevoie de plinătatea Duhului Sfânt. Zato u ovoj službi je potrebno da budemo ispunjeni Duhom Svetim. Citiți în versetul 9. Pročitajmo u 9. stihu. Spune că Pavel, fiind plin de Duhul Sfânt, s-a uitat și de la el. A Savle, pun Duha Svetoga, pogledavše na nje. Asta i-a dat putere, plin de Duhul Sfânt. To mu je davalo silu, to što je bio napunjen Duhul Sfânt. Aici e nevoie de oameni care să fie călăuziți de Duhul lui Dumnezeu. Ovde je potrebno da ljudi budu napunjeni i vođeni Duhom Sfânt. Bătălia nu era cu Elima. Borba nije bila sa Elimom. Aici nu era o bătălie cu carnea și sângele. Ovde nije bila bitka sa mesom i krvlju. Bătălia era la nivel spiritual. Nego je rat bio u duhovnom polju. Se spune că apostolul Pavel, plin de curaj, s-a uitat țintă la el. I kaže da je apostol Pavle pun hrabrosti pogledao direktno njega. On plin de toată viclenia și de toată răutatea. Čovek koji je bio pun zlobe i pakosti. A avut îndrăzneala care venea din puterea Duhului Sfânt. I on je imao hrabrosti koje je došlo od Duha Svetoga. În bătăria aceasta noi mergem în numele lui Isus. I u ovom ratu mi idemo u ime Gospoda Isusa Hrista. Dar de aici învățăm cât de important este ca biserica să se roage. I odavde možemo da naučimo koliko je bitno da se crkva moli. Pavel a fost chemat să predice Evanghelia. Pavle je bio pozvan da propoveda Evanghelia. Dar biserica se ruga pentru el, se ruga. Ali crkva se molila za njega i molila i posredovala je. De aceea este o lecție pentru noi să învățăm să mijlocim pentru cei care împărtășesc Evanghelia. Zato je to lekcija za nas, da budemo posrednici za one koji su u služenju delenja Evanghelia. Vreau să închei. I želim da zaključim. Biserica cu inimă pentru misiune predică Evanghelia. Crkva koja ima srce za misiju propoveda Evanghelia. Domnul să ne ajute să nu fim indiferenți față de cei care se pierd în păcatele lor. Neka nam Bog pomogne da ne budemo ravnodušni prema onima koji ginu u njihovim gresima. În al doilea rând, biserica cu inimă pentru misiune, u drugom redu, crkva koja ima srce za misiju, trece dincolo de lucrarea locală.
izlazi van lokalne crkve. Sunt unii chemați pentru biserica locală. Postoje oni koji su pozvani za službu u lokalnoj crkvi. Timotej era chemat să slujească în biserica din Efes. Timotej je bio pozvan da služi u crkvi u Efesu. Tit în Creta. Titu u Kritu. Aici erau niște învățători și proroci care erau chemați să slujească în biserica locală. I ovde su bili učitelji i proroci koji su bili pozvani da služe u lokalnoj crkvi. Nu toți sunt chemați să se ducă în lucrarea de misiune. Nisu svi pozvani da idu u službi dar misije. O biserică cu inimă pentru Domnul, pentru misiune. Ali jedna crkva koja ima srce za misiju. Recunoaște că unii sunt chemați la lucrarea aceasta. Prepoznaje da postoje oni koji su pozvani na și biserica din Antiohia și a asumat responsabilitatea trimiterii. I crkva u Antiohiji je preuzela odgovornost slanja. Și ce au făcut? I šta su uradili? S-au rugat. Molili su se. Au susținut financiar. Podržavali finansijski. Și au sprijinit moral. I podržavali moralno. Știți, misionarii, acum când m-am întors și am întâlnit astea două familii de misionari. Sada kad smo se vraćali, kad sam se vraćao i sreo ove dve porodice misionara. I-am întrebat ce să spun bisericilor din România, din țară. Pitao sam ih šta da kažem crkvama u Rumuniji. Și frații mi-au zis, mergeți în România și spuneți fraților să ne scrie. Idite u Rumunii i kažite braći da nam pišu pisma. Că atunci când te întorci din trip și n-ai internet, n-ai, nu poți să-ți verifici e-mailul. I kad, jer kad se vraćaš iz tog plemena i nemaš internet, ne možeš da proveriš e-mail. Și după o lună de zile te întorci din trip, te întorci în Lima, unde ai acces la... I posle mesec dana, kad se vratiš u Lima, u grad, gde imaš internet... Și n-ai primit nici o scrisoare, nici un e-mail, nici un semnal de acasă. I nisi dobio nijedan e-mail, nijedno pismo od kuće. Te simți descurajat. Osjećaš se obeshrabreno. De aceea e atât de important să-i susținem o scrisoare de încurajare. Zato je jako bitno da ih podržavamo, da im napišemo jedno pismo ohrabrenja. Un mesaj pe WhatsApp, pe Viber. Jednu poruku na WhatsAppu, na Viberu. Încă n-am văzut pe nimeni să moară de prea multă încurajare. Još nisam video nikoga da je umro zbog toga što je bio previše ohrabren. Dar sunt mulți descurajați printre noi. Ali ima jako puno obeshrabrenih među nama. De aceea încurajați-i pe cei care sunt de linia întâi. Zato hrabrite one koji su u prvim frații linijama. Care slujesc în biserică, frații prezbite. Braća koje služe u crkvi, starešine. Care mânuiesc cuvântul. Koji upravljaju rečju gospodnju. Deseori sunt ținta diavolului. Često su meta diavolului. Rugați-vă pentru ei. Molite se za njih. Domnul să vă să interesească în slujire. Neka ih Bog ojača u službi. Să poată să meargă înainte în lucrarea la care cheamă Domnul. Da mogu da napreduju u ovoj službi gde ih je Bog pozvao. Și în al treilea rând, biserica cu inimă pentru misiune. I u trećem redu, crkva koja ima srce za misiju. Acționează prin puterea Duhului Sfânt. Deluje kroz silu Duha Svetoga. Despre slujitorii Domnului se spune că erau plini de Duhul Sfânt. O Božim slugama se piše da su bili puni Duha Svetoga. Iau plini de credință. Bili su puni vere. Aveau susținerea în rugăciunea bisericii. Bili su podržavani u molitvi od strane crkve. De aceea apostol Pavel a avut autoritate, a avut putere. Zato je apostol Pavle imao autoritet, imao je silu. În confruntarea cu Elima, cu puterile demonice, el a avut autoritate. U ovom sukobu sa Elimom, on je imao autoritet. Lucrarea lui a fost în numele lui Isus. Njegova služba je bila u imenu Isusa Hrista. Și vreau să închei. I želim da završim. Aceasta este istoria bisericii din Antiohia. Ovo je istoria crkve u Antiohiji. Dar ce se va scrie despre bisericile creștine după Evanghelie din Serbia? A šta će se pisati o crkvama Hristove braće iz Srbije? Ce se va scrie despre bisericile creștine după Evanghelie din România? Šta će se pisati o crkvama iz Rumunije? Ce se va scrie despre tine și despre mine? Šta će se pisati o tebi ili o meni? Știți, noi putem să citim istorie. Mi možemo da čitamo istoriju. Dar eu vă invit să scriem istorie împreună cu Dumnezeu. Ali ja vas pozivamo da pišete istoriju zajedno sa Bogom. Și să o facem pentru slava numelui Său. I da to radimo na slavi Gospoda Boga. Pentru că atunci când va veni Domnul Isus pe norii cerului. Jer onda kada bude došao Gospod na oblacima. Să auzim cuvintele. Da čujemo te reči. Mântuitorului. Reči našeg spasitelja. Bine rob bun și credincios.
Dobro verni slugo. Ai fost credincios în puține lucruri. Intră în bucuria stăpânului tău. Bio si veran u malim stvarima. Uđi u radost Oca. Domnul să ne ajute să așteptăm și să grăbim revenirea Domnului. Neka nam Bog pomogne da čekamo i da požurujemo dolazak Hristov. Amin.